Pe ce pui mâna îți cumpăr? Sigur, sigur. 100%. Hai. Pe ce raion? Vrei pe raionul ăsta? Reluăm. Așa. Pune înapoi, așa, urâte. Și pune mâna la oameni mai gădea. Așa, pe zi de joc. Hai. Aruncă astea, pune ăsta. Pune. E gol. Și acolo e gol. Ia, stai, mai nu e gol. Ia, pune mâna. Pune mâna, mă. Gata, ți le cumpăr. Hai acasă. Hai. Dați-mi follow. Gata, hai. Deci cum? X. Uite-mă aici. Mai căuta, bravo, mai la follow. Nu-ți cumpăr nimica. Nu-ți cumpăr. Da, acum, frate. Bulangiule. Dar tu mă urmărești.